Smulși din case confortabile, că doar erau înstăriții satelor, deportații din zona de frontieră cu Iugoslavia sunt supuși unui drum chinuitor pe calea ferată, în condiții de căldură toridă, de însetare, de înfometare, în vagoane închise, de multe ori sigilate. Apoi, debarcați în plin câmp, în mijlocul holdelor neculese, în fața unor țăruși numerotați. Abandonate sub cerul liber, lipsite fie și de cel mai simplu adăpost deasupra capului, mii de familii cu copii mici se confruntă cu toate vitregiile Bărăganului: călduri toride, ploi torențiale, lipsă de apă, de hrană și de adăpost. În noua vatră, unde sunt obligați să trăiască, o vatră cât se poate de vitregă, presiunea exercitată de către autorități și organele de represiune, adăugată la starea precară a mijloacelor de subzistență, accentuează suferința deportaților, aducându-i la disperare. Situația economică, de sărăcie lucie, lipsa oricărei perspective, atmosfera de calvar cotidian, absența oricărei bucurii din viața deportatului, confruntarea tot pasul cu brutalitățile unui regim milițienesc ce controlează fiecare mișcare, supunerea la muncă forțată a celor mari și a copiilor deopotrivă, întregesc tabloul unei suferințe greu de redat în cuvinte. După câteva zile și nopți petrecute sub cerul liber, deportații sunt nevoiți să își încropească sălașuri și colibe, apoi bordeie. În același timp sunt siliți să lucreze pentru a-și acoperi cheltuielile de subzistență, chiar dacă hrana ce li se dădea era jalnică, iar apa era adusă deseori în cisterne de combustibil. Ajung să înțeleagă repede că purtarea autorităților față de ei este una de exterminare. Duc o viață de câine și în același timp se angajează într-o bătălie pe mai multe fronturi. Pe cel mai important se dătea lupta cu setea, foamea, lipsa de adăposturi. De foame să te urci într-un dud ca să mănânci este dureros. Când auzi că un semen de-al tău este bolnav și n-ai cum să-l ajuți nici cu o bulină, cum se spune, nu pastilă, bulină, de antinevralgic, n-aveai de unde. Când un vecin zicea, n-am o ceapă să o pun în mâncare. Și atunci le trecem sub tăcere, iertăm, dar nu uităm. Cum au fost primele zile, primele săptămâni? Primele zile și primele săptămâni au fost tot așa de cutremurătoare, dar începeau parcă să se contureze niște condiții. În ce sens? Fiindcă ne-am dat seama și ne-am orientat în jurul nostru, la o distanță de circa 2 km, era sediul IAS-ului. Acolo am găsit prima noastră bucurie când am dat de o sursă de apă potabilă.